suntem la Baia Duc de Gaeta, Pobla de Farnal. Acestea sunt ultimele ei minute pentru că va fi incendiată, la fel ca și celelalte faiasuri din Valencia, în jur de 700. La ora 8 au fost programate pentru ardere cele pentru copii și începând cu ora 10 cele pentru adulți. Unele au fost mult mai mari decât aceasta. Cum vă spuneam și altă dată, pompierii asistă incendierile monumentelor mari, astfel încât monumentele sunt programate, arderea lor se face după un program, pentru că nu ar putea pompierii să facă față tuturor incendieri în același timp. Și dacă vă întrebați de ce sunt incendiate aceste splendori artistice după munca depusă un an întreg de faieri pentru a strânge bani și a le ridica, este simbolic. Se spune că tradiția a început cu venirea primăverii, când tâmplarii își făceau curățenie în ateliere și aruncau în stradă lucrurile care nu le mai trebuiau. Copiii mergeau pe străzi cântând și dărând după ei un preș în care adunau aceste resturi și pe care le incendiau la colțuri de stradă. Toate aceste lucruri se întâmplau pe 19 martie, ziua Sfântului Iosif, care în Valencia este patronul tâmplarilor. Și de aceea această sărbătoare se încheie pe 19 martie, iar simbolul cred că este unul păgân, pentru că are loc la venirea primăverii, de a lăsa trecutul în urmă și de a ne deschide unui de a ne deschide viitorului cu tot ceea ce aduce el.